Bună ziua, părinte! Bună. Pentru interviu, pentru angajare sau pentru sfințire? Pentru angajare. Aveți un CV? Da. Uitați, ăsta este CV-ul meu. Văd că aveți și un carnet de note. Păi da, să fie complet. Am înțeles. Deci ați venit la angajare, da? Păi nu mai merge cu preoția? Nu, eram în faliment. Nu mai murea nimeni. Păi ultima oară am avut unul mor sigur. Dar și ăla e și primar. L-a votat lumea. Înțeles. Înțeles. Păi observ pe CV-ul dumneavoastră că aveți și cruci negre și cruci roșii. Practic este un CV normal. Da. Că, știți, eu analizez CV-urile în ansamblu. În afară de preoție. Unde ați mai lucrat? Ați mai încercat în altă parte? Poate să schimbați domeniul, industria? Da. La ATI. Am avut un part-time la ATI. Am lucrat la ATI La part-time. TI, cum v-a venit asta ideea cu ATI? Mi s-a părut că acolo să cam împotmolez lucrurile și am zis să intervin, să dau o mână de ajutor, să deblochez un pic. Da. Păi și mergea treaba? Nu mergea cum ar trebui. Mișca, dar foarte puțin. Eu am vrut la un moment dat să-i încurajez, le spuneam, dacă nu ne mai vedem la ATI, vă aștept la biserică, în partea alaltă, unde eram tot eu. Dar nimic. Cum, domnule, nimic? Chiar așa, nimic? Nimic. Păi nu știți că noi popii din asta trăim, din nimic. Știu chestiunea asta. Dar văd aici în CV-ul dumneavoastră că ați plecat de la ATI cu cruce neagră. Da, m-au dat afară după incendiul ăla atunci. Da, da, înțeleg. Și după ATI, unde ați lucrat? După ATI am intrat brancardier la spital, la Victor Babeș, aici în București. Sunt în anchetă acum, știți, cu încurcătura aia, cu tuburile, dar nu eu nu. Asistentul mi-a spus ce să fac. Păi, și cine era asistent? Asistent era un fost protopop de la județ. De la județ. Că, vedeți dumneavoastră, eu încerc să interpretez CV-ul ăsta al dumneavoastră, că eu asta fac. Interpretez CV-uri. Mă pricep cel mai bine la Sunt un interpret de CV-uri. Gheorghiță Butunici mă numesc. Ca să știți. Îmi pare bine. Bun. Observ pe CV-ul dumneavoastră că este foarte pozitiv. Are doar plusuri. Uite, plus, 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 plus cu negru, plus, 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 plus cu roșu. Plus, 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 plus. Deci numai plusuri. Da. Doar plusuri. Este un CV pozitiv. Ăsta e un semn bun pentru dumneavoastră. Dar, în afară de industria asta, ați mai lucrat și în altă parte? Da, am fost la Masterchef. Păi și ce ați făcut la Masterchef? O colivă. Mă gândesc că v-au dat afară, nu? Că... Nu, le-a plăcut. Au zis că m-au propus să particip la festivalul Coliva de Aur, dar nu s-a mai ținut, că s-au închis festivalurile și... Am înțeles. Păi și după Masterchef, unde ați fost? Unde ați lucrat? După Masterchef am încercat să fac și eu, ca la școala online, și am făcut slujbe online de pupa moaște. Păi și cum făceați să se pupe moaștele online? Că e sună interesant așa. Păi puneam poza Da, cu moaștele pe ecran da. și oamenii dădeau like-uri cu buzele. Pupau like-ul. Pupau like-ul. Pupau like-ul cu buzele. Da. Am înțeles. Păi și cum făceați bani din asta? Cum monetizați? Cum creați venituri? Păi la 10.000 de like-uri îmi dădea Facebook-ul $100. Dar n-a mers, că babele nu vedeau bine, erau și știrbe și nu nimereau like-ul și mă trezeam numai cu ha-ha-uri. Cu ha-ha-ha-uri. Da, Păi ha-ha-uri. păi și Facebook-ul nu-ți dă bani pentru ha-ha-ha-uri? Că și asta se monetizează. Nu, numai like-uri. Păi cum să râzi în biserică? Nu-ți de la... Așa este, da.
Dar dumneata, în afară de industria asta, ce altceva știi să faci? Ce știi să faci efectiv? Cruci. De marmură mă gândesc, de lemn. Nu, cruci de mână. Și cu dreapta fac, și cu stânga, Da. cu amândouă. Eu cred că aș fi potrivit pentru un post în vânzări, că pot să mă rog și de clienți. Am rugăciuni de clienți, de promoții și de neîncasate am. Dacă vreți, putem să facem un roleplay. Uite, asta e o idee bună. Uite, să presupunem că eu sunt un client care plătește greu sau deloc. Da? Da. Ce metodă aplici? Care e metoda pe care ai aplica-o să rezolvi această situație cu un client rău plannic? Da. Binecuvântează, Doamne, acest magazin unde noi vindem, dar nu ne luăm banii. Dă-i, Doamne, sănătate patronului, iar dacă îi tăiem chitanța astăzi, îi iertăm de penalități, cum și pe noi ne iartă cel de sus greșelile noastre. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dom'le, trebuie să recunosc un lucru. Dom'le, așa bine le zici că ai putea să ții post pe orice post din birocrația românească. Ești admis. Yes. Yes.